Dolofanule. Salut, bă, băi, și bine v-am găsit aici la un nou episod. Astăzi o să facem un challenge cu DJ Ureche. Salut, salut. Astăzi vreau să încercăm un challenge, mai exact, la fiecare dead ne mărim ținta. Vedeți că eu acum am țintă crosshair. Mamă, stai că nu merge. E minus 6 și din ce în ce ne mărim. Minus 5, minus 4. Treceți voi ideea. Minus 3, 2, 1, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dăm. Gata. Hai să dăm mapă. Freeze. Jucăm doar, nu? Da, freestyle 1. Pune 3, mă. Sau 4, pune 4. Round start delay 2. Gata. Haide. Hai să... Doar, da? Da. Eu am jucat cu punctul ăsta, s-ar putea să mă ajute. Am jucat mult. Și eu am jucat. Am jucat tot timp, destul de mult. Mă uitam la Scream. Fără mid. Unde ești, Dolofanule? Unde ești, urecheatule? Unde ești, mă? Altă pe ăsta e de plant. Acum ne-am murit și eu, nu? Ce, da? Minus 5. Mă. Mamă, cum arată minus 5. E un punct, dar mai mare puțin. Nu mai pot. Mamă, ai, că asta e ok. Asta e acceptabilă. Ce faci, mă? Băi, nu cred, Am mă. mai jucat cu asta mult rău. Nu-mi place și țită prostă. Cât ai? Minus 3. Mamă. Aoleu, Mamă, ți-ai dat pe ăla. Bă, leu. Dar n-am timp să-ți iau polarul, ce te încură. Că-l... Stai așa. Că-l... Minus 5, mă. Cross... Dai din săgeți cu aia în sus. Da, mă, da. Cap. Minus 5. Aoleu, asta e ținta mea normală. E exact ca ținta mea. Dar nu vei, bă, și tu, că până schimbi astea. Minus 4. Minus 4, chiar asta e normal la mea. Minus 4, pot să mă joc. Deci, mă. Tu să-mi spui. Uite-l, poți da mă ceva spăriet? Crosshair gap, minus... Cât am acum? 3, mă. Minus 3. Am eu. Mamă, ce pa de capul meu. Da, ce țintă, mai bine nu mai mă joc. Hai să le vezi pe ălalte. La cât ești? Am minus 3. Am să-ți dau un tap. Auzi, mă. Crosshair gap minus... Aoleu! Na, și tu țintă, trăiți-ar. Auzi. Mamă, dacă ești aici... Nu cred! Nu cred! Hai, mă, pe bune, cât am acum? Minus 2? Bă, nu cred.
Nu sună. Ma. Soldier, fraiere. N-ai cum, deci n-ai cum, mamă, ce ținte, nu cred. N-am avut timp să-mi iau bani. Asta e aproape ținta mea. Am un pic. Tu să-mi spui. Ei. Nu, fuck. Mamă, ți-am dat leg, nu cred. Fuck. Da, am ținta mea, te bat acum de teste cu asta. Bă, și-am căzut. Mamă, sunt de... Stai să-mi schimb ținta. Cross... Stai așa, mă, bă. Cross... Gap 1. Mamă, eu sunt deja la un, fost la un. Mamă, cum vin mă să trag cu asta? Ești nebun? Cine se joacă cu așa țintă? Băi, ești bune, bă. Am 0 acum. Mamă, e groasă, mare rău în jocul ăsta. Mie spui? Să vezi cum e la 1. Hai că mă duc pe la palat. Te-ai uitat pe la nefunde? Fei, da. Am bunul mâncat. Și eu cum e că și tot la 1 sunt. Da, dar am altă țintă. Ai luat flash-ul ăla? Nu? Mamă, să dai one tap cu asta e zeu, fără mișto. Ținta asta a avut un Răzvan, parcă. Care? Una grasă rău de tot. Da. Mă mir. Și eu. Cât am 2 acum. Crosshair gap 2. Nu, 1, 2. Mamă, 3. Nu mă ieși la 1, mă. 2 să mă. Nu mă ieși la 1 că e 7-7. Ești la 1. A, era scola să te ia. Păi, mi-ai pus minus 1. Hai, bă. Cred. Cross. Doi. Gap. Hai că o las. O duc în 3. Am fost 2 acum o duc în 3. Mamă, 3. Mamă. Scăție, vrei. Ținta asta e ok. A mea e... Mamă, băi, Nu cred. n-ai cum. 2. Mamă, frate, ce frate.
Da, dar aici am făcut o chestie care nu prea e corectă. Dar las că trag fără scop. M-am luat SG. Am tras fără scop, am tras fără scop. Ma. Hai să schimb arma, să fie corect. La 5, la 3? Da. Ma. Dacă vezi cum e asta, Bilin. Mori. Fără catâncă. Nu știu dacă am dat smoke-ul cu bine. Ok, am mușcat flash-ul. Nici o șansă. Am dat hit-ul. Da, știi. Mamă, sunt la 5, bă. Mamă. Mă, ce e aici? Te-am văzut în rampă. A, n-am timp să-ți iau alcool. Ai luat în gură pe ăsta, băi. Ce, mă? Flash-ul. E după ăsta. Ha! Nu cred, ce și unul. Să se luat cât sunt. Cross Air Gap 4. Mamă, trăiți-ar. La fel ca mine. Dacă dai cu Deagle aici, ești deja pro. Cum să dai? Păi chiar că... Am mușcat flash-ul ăla fără mișto. Nu știu bunul. Cross Air Gap 5. Dacă mă bază la asta, o dau la 15. Nu, mă, nu la 6. Am mușcat flash-ul ăsta? Nu. Păi tu ai dat rampă. O, mă, nebune, că știu că ești rampă. Visează. Că ți-am văzut arma, fraiere. Mamă. Cross Air Gap 6. Ia la-mi gură și fâșcă el. Hai, că ai mușcat și grenada asta. Ce ți-am zis? Mamă, cum a... Nu cred. Dar cât ești? Stai că mă uit acum. Cross. Stai că am scris. Gap 7 fani. A, deja nu mai am nicio șansă. Ăsta l-ai luat. Iau că știu că ești rampă. Da. Acolo să mă, uite-te bine. Dar cât sunt mă, la 6, nu cred. Mamă, ce e asta, mă? Sunt la 7. Să să jucăm în compe cu astea. Ar fi ceva, o idee de episod? Hai că mișc eu rancul. La ce rank? Dacă m-a pus să faci spray cu asta, nu mai știu cine Mai văzut, trag. mă, căcatule. La tine e ușor, mă, că ai în Bă, dar n-am 4. apuc să-ți iau polarul ăla, arcărul ăla. Cross Air Gap 8. Îmi spui dacă nu-și flash-ul ăsta, drogă. M-ai mușcat. Aha. Mă, cum să tragi, mă, cu asta, ești nebun? La cât sunt, bă, la 7?
Ăsta l-a luat. Mamă, să mă uit. Mamă, să mă uit și n-am bani. Ce mi-ai strâns. Iată-ți. Bă, și simțeam că e Django, dar nu știu de ce. La cât să mă... Cross... Gap... A, 8. 9 trăiți arție! A, la 9. Și pentru ultima rundă ești nebun, adică cred că asta o să fie. Stai, o dau la maxim. Gap... 100. Nu, 1000, 1000, 1000. Mi-am dat și eu la 1000. Dar nu... N-ai țintă. Da, Fără n-ai. țintă, dă-i la 1000, haide. Stai. Gap 1, 0, 0, 0. Na, mie rămâne aceea simplă. Și aia merge. GG, mă. Da, mă băieți, cam atât cu abia... Cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul tare dacă v-a plăcut și să ne lăsați în comentarii noi idei de clipuri. Până atunci, vă pup.